Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertatea? Vom continua să discutăm astăzi despre relația dintre morala divină și sfera libertății noastre în realitatea lumii moderne în care trăim. Cred că a sosit momentul să ne întrebăm dacă există libertate fără moralitate. Dragii mei, eu împărtășesc pe deplin ideea că nu există libertate fără moralitate. Cel care duce o viață desfrânată, luându-și libertatea de a sfida standardele morale, devine robul viciilor sale. Mult mai liber este cel care alege de bunăvoie și nesilit de nimeni, cum se spune, să fie un om moral, bun, familist și responsabil pentru faptele sale. Mulți oameni nu pot experimenta starea de libertate din cauza faptului că preferă compromisul ca mod de existență, în loc să-și asume responsabilități pe calea devenirii morale și spirituale. Este normal să întrebăm dacă ești liber atunci când faci tot ce-ți place. Răspunsul meu este nu. Pentru că în acel moment ești sclav poftelor trupului tău, firii tale pământești, care te îndeamnă să trăiești clipa, fără să-ți pese de nimeni și de nimic. Ești sclavul naturii umane pervertite de egoism, de răutate și mândrie, iar aceasta este cea mai cruntă formă de sclavie, cu consecințe foarte grave, de multe ori. Nu numai pentru tine, ci și pentru cei pe care îi afectează comportamentul tău. Prin standarde morale, reguli de comportare civilizate și norme elementare ale bunului simț, moralitatea devine o stare de normalitate pentru majoritatea populației și în special pentru oamenii liberi lăuntric. Se poate constata că mulți indivizi acceptă doar formal normele morale și legile prin care se încearcă instaurarea unui climat civilizat în societate. E greu de înțeles ipocritul care vorbește despre necesitatea legilor, dar nu le respectă. Despre adevăr, dar este lipsit de sinceritate și minte de câte ori trebuie să iasă bazma curat. Despre nevoia libertății pentru toți cetățenii, dar e gata să strivească pe oricine care nu împărtășește punctele de vedere. Când este chemat să răspundă în fața legii pentru ilegalități, abuzuri sau corupție, un asemenea personaj, dacă e un politic, se declară nevinovat, declanșând un război dur cu organele anchetă, pe care le acuză de abuz și încălcarea libertăților cetățenești. Filozoful Andrei Pleșu afirmă în cartea sa Minima Moralia, publicată la editura Humanitas în 2008, că s-ar putea ca ipocrizia morală să fie maladia cea mai răspândită a speciei, un fel de gripă generalizată, o suferință cronică. Cred că are dreptate. Ceea ce mulți nu vor să înțeleagă este faptul că Dumnezeu i-a lăsat omului libertatea deplină să aleagă între săvârșirea binelui și săvârșirea răului. Modul de alegere între bine și rău, între adevăr și minciună, ca între două alternative care pot influența decisiv evoluția existenței umane, face diferența între omul liber și robul viciilor, între un om bun și un om rău. Când omul este marcat
de cunoașterea lui Dumnezeu, de practicarea adevărului, a binelui și valorilor morale autentice, el devine o ființă liberă, reflectând lumina divină a lui Dumnezeu asupra celorlalți din jurul său. Între sfera de manifestare a binelui și cea a răului există un câmp larg de acțiune cu alternative de alegere pentru fiecare individ, pentru fiecare dintre noi. O înțelegere, un acord, un contract, o alianță sau o coaliție între două sau mai multe părți poate fi un compromis cu grave implicații de natură morală. Sau se poate baza pe egalitate, pe avantaje, pe obligații și responsabilități și respect reciproc, pe lipsa oricărei forme de presiune sau de compromis moral, fapt ce conferă libertate de acțiune partenerilor în limitele stabilite împreună, prin contract. Din punctul meu de vedere, țin să subliniez din nou că nu există libertate fără moralitate. A ignora normele de natură morală și spirituală, legile care asigură ordinea socială și buna funcționare a statului de drept, cât și responsabilitățile individuale față de semeni și față de comunitate, este o viață fără sens, fără scop, o pierdere de vreme și o dovadă clară a lipsei de maturitate, un compromis cu non-valorile ce pun în pericol normalitatea evoluției umane. Libertatea fără moralitate e vorba în vânt, dragii mei. Omul imoral este robul propriilor patimi, propriilor instincte și dorințe primare nestăpânite. Adevărata noastră ființă este cea de natură spirituală, care nu poate accepta robia trupului, robia firii pământești, a lucrurilor materiale, trecătoare. Hristos ne îndeamnă să ne lepădăm de hegemonia egoului, a sinelui nostru viciat în relația cu lumea, de fapt de robia firii noastre pământești. Iisus ne îndeamnă să acceptăm costurile regenerării morale și spirituale, să umblăm în adevăr ca oameni liberi, să aspirăm spre desăvârșire și transcendență, spre veșnicie. Orice individ poate să aleagă să trăiască în imoralitate și în compromis, dar asta nu-i conferă calitatea de om liber, ci doar iluzii, el devenind în fapt un rob al propriilor instincte, al propriilor organe genitale, al viciilor, departe de a fi propriul stăpân. Nu se poate despărți libertatea de necesitatea respectării valorilor morale, de necesitatea respectării legilor și libertății celorlalți, pentru a face pe plac instinctelor și dorințelor eului nostru compromis în relația cu lumea. Fără îndoială că există numeroase situații demne de laudă, în care dorințele și plăcerile omului nu sfidează valorile morale, legea, libertatea celorlalți, fiind o expresie a responsabilităților individuale liber asumate. Și asta este un lucru minunat. Individualitatea este libertatea de expresie oferită de Dumnezeu fiecărui individ. În virtutea acestei libertăți, omul poate să facă ce dorește, dar el trebuie să devină conștient că nu tot ce face este de folos pentru el și semenii săi. Din această cauză, uneori
trebuie să suporte consecințele dureroase ale faptelor sale. Dacă libertatea individuală este bazată pe egoism, pe orgoliu, pe mândrie, pe interese individuale și de grup, pe compromis moral și lipsă de respect pentru morala divină, pentru semeni și pentru legea ca normă juridică, atunci ea devine o formă de subminare a organizării sociale, o formă generatoare de anarhie și fapte rele. Acest mod de viață nu are nimic în comun cu valorile creștine autentice promovate de către Domnul nostru Iisus Hristos. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre de astăzi a expirat. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?